6,2 km la oră pe secundă. 6,2 km pe secundă este viteza la care ajunge o rachetă FATEC hipersonică după lansare. La o asemenea viteză, din momentul în care radarul o detectează până la impact, apărarea ar putea să aibă mai puțin de 60 de secunde să reacționeze. Diferența de rachetele clasice este că nu urmează o traiectorie predictibilă, în timp ce sistemele de apărare precum Patriot, THAAD sau Arrow calculează unde va fi racheta pentru a o intercepta. O armă hipersonică poate manevra în aer și poate schimba direcția. La aceste viteze extreme, chiar și o mică eroare de calcul poate face ca interceptorul să rateze complet ținta. De aceea, mulți militari experți spun că rachetele hipersonice schimbă regulile războiului modern, deoarece sistemele actuale de apărare au mari dificultăți în a le opri. De asemenea, racheta creează un câmp de plasmă care poate îngreuna detectarea radar. Racheta folosește un motor cu combustibil solid pentru faza inițială, accelerând la viteze hipersonice în câteva secunde după lansare. Apoi trece în ceea ce se numește vehicul hipersonic planor, Hypersonic Glide Vehicle. Apoi se folosește de viteză și de suprafețele de control pentru a sări, cu ghilimele, pe atmosfera superioară, asemănător unei pietre care ricoșează pe apă. Această traiectorie este suficient de jos pentru a evita detectarea câmpurilor de către senzorii spațiali, dar suficient de sus pentru a menține viteze extreme. În descrierea videoclipului aveți o descriere completă și cum a acționat această rachetă și când a fost prima dată folosită. Pentru a evita orice neplăcere, să știți că videoclipul ăsta l-am încărcat și pe YouTube. Narcos 1984 este canalul meu de YouTube. Vă rog frumos să-mi dați un subscribe. Mulțumesc. Nicule Bolojane, în ce ne-ați băgăm?